dai, nașule, vei fi birjarul, birjar. Uite, acolo în spate avem împărat și împărăteasă. Îi duce. Aici avem roata dreaptă din față, roata dreaptă din spate. Ați memorat fiecare ce sunteți? Și toți împreună facem o trăsură. Deci eu voi începe a citi o poveste, iar voi, atunci când veți auzi numele împărat, împărăteasă, va trebui în picioare te ridicat și jos, să nu stai în picioare. Cel care nu se ridică la timp, bea. Ne-am înțeles? Atunci când voi zice trăsură, atunci împărat, împărăteasă, roți, cai, tot ce avem în picioare. Ne-am înțeles? Deci eu pornesc a citi povestea. A fost odată ca niciodată un împărat și o împărăteasă. S-a pornit un cal să dea. Am zis împărat și împărăteasă, n-am zis cal. Eu am spus împărat și împărăteasă. Ascultă mai departe. Într-o bună zi îi spuse împărăteasa împăratului. Împărate, bunul meu împărat. Iubitul meu împărat, preacinstitul meu împărat, scumpul meu împărat, cheamă, te rog frumos, la mine pe birjar. Credinciosul nostru birjar. A venit într-un suflet birjarul în fața împăratului. Acesta îi spune, birjare, bunul meu birjar, credinciosul meu birjar, harnicul meu birjar, unicul meu birjar, jos nașul spre. Oleacă în urmă, turnați-vă rog mult. O rămas roata din spate, oleacă în urmă. Așa, jos, am încamat caia. Pentru că împărăteasa mea iubită și scumpă vrea să facem o călătorie cu trăsura. Așa, minunat! Birjarul de grabă și deschis grajdul, a încamat caii la trăsură. Așa, sunt toți. Împăratul și împărăteasa s-au urcat iară pe jor. Împărăteasa mai avea un moft. Capricioasă cum erai, zice împăratului. Împărate, iubitul meu împărat, scumpul meu soț. Soț, am zis, nu împărat. Birjar, bunul nostru birjar, credinciosul nostru slujitor. Sănătate, nașele! Haide și-o îmbea că ești slujitor, nașule, până când. Uite așa, a adăpat el oare caii. Bravo, cai! Calul din față, bieși când trebuie și când nu trebuie. Ei, trebuie adăpat, calul. Împăratul zis și făcut. Birjarul, bunul meu birjar, credinciosul meu birjar, ai adăpat oare caii? Acesta fiind spuse, înhăță birjarul hățurile și cu o lovitură strașnică de bici îndemnă el caii la drum. Hai, capule, pe păcarul și la părăbă, că stârnăm altul. Dați-i, vă rog, un calul din față, că o să avem nevoie să dragă trăsura. Deci merse-l el cât merse la drum lung, prăfuit trăsnea trăsura pe la toate încheieturile. Trăsura, am zis! Avem doi cai care nu s-au ridicat și mărcica în spate și împăratul a rămas. Eu am zis trăsură, împărate. Sănătate și care nu s-au ridicat. Calul poți să-mi oprește. Bea mărcica, bea roata din spate. Uite așa. Împăratul, sănătate. Dar că nu te-ai ridicat la timp, împărate. Dar de ori. Ei, și atunci îi zice împăratului. Împărate, bunul meu împărat, credinciosul meu împărat, prea iubitul meu soț. Întreabă birjarul nostru, bunul nostru birjar, vrednicul nostru slujitor. Îmi pare mie că roata dreaptă din față joacă. Roata dreaptă.
Eu am spus roata dreaptă din față. Sănătate, roata, sănătate. Hai, nu te juca! Roata dreaptă din față, am zis. Și ea a rămas sărmana și nu s-a ridicat. Să-ți turnăm. Ei, nu! O jumate dați-i. Dați-i. Vezi, uite, apă de acolo. Sau să fie roata stângă din spate. În afară de asta și roata dreaptă din spate scoate un sunet ciudat și roata stângă din față, parcă a slăbit un șurub. Bravo, roata stângă, bravo! Împăratul, așa stigios roată! Împăratul atât de tare și bea împărăteasa încât dorințele ei erau în ordin pentru el. Împăratul a și strigat: Birjare! Credinciosul meu birjar, prea bunul meu birjar, sigurul meu birjar, împărăteasa mea este îngrijorată pentru că îi se pare că roata dreaptă din față e slăbită sau să fie roata stângă din spate și ea vezi că dacă tot ai să verifici trăsura și dacă așa, roțile, așa, roata asta dea și roata și el tot dea. Vă rog mult, sănătate să aveți! Uite așa! Ei și birjarul vernic slujitor al împăratului și împărătesei imediat opri trăsura. Mama! Verifică el roata dreaptă din spate și roata stângă din față. Nu aveau niciun cusur. Se uită la roata dreaptă din față și roata stângă din spate. A strâns șuruburile, o adăpat caii. Da, măi! Ori verificat roată cu roată și toată trăsura a pornit cu toții la drum. Ai calo, nici cu trăsura, nici cu cai nu ești. Și dacă era drumul lung și ostenitor, au străbătut ei mult. Și împărăteasa îi zice nou împăratului: Împărate, bunul meu împărat, iubitul meu împărat, prea bunul meu împărat și prea frumosul meu crai. Te-am prins, sănătate, împărate! Să știi că mie mi-e sete. Împărătesă-i sete. Dați-i și împărătesă-i să bea. Iar noi ne-am urcat pe roate și v-am spus povestea toată.